Salutare toată lumea, bine v-am găsit la încă un episod din Brawl Stars. Încă un videoclip, să vă uitați că l-am postat astăzi. Vom juca Nulls Brawl, doar deschidem boxul. O să pun numele H. Și haideți să deschidem boxul. Nu știu, îmi place mai mult să deschid boxul decât să mă joc. Mă rog, și să mă joc e mai distractiv și să joc. Direct brawler. Pam! Unul de rară sau de trofeu. Pam! Ce tare! Haideți să punem pe Pam. Da. Acum o să vă las numai cu sunetul. 3, 2, 1. Numai cu sunetul vă las. 3, 2, 1, fără vorbire. Gata, cam atât de cu sunetul ăsta. Hai să fie mai mic sunetul, să nu vă sparg timpanele sau ceva. El primo este 2 brawleri. Haideți să-l iau, să fac așa, news. Rico, bă, din primul! Deci am luat pe asta. Cred că un bug. De fapt, nu e niciun bug. Deci, să vă spun povestea cum mi-a picat rău. M-am jucat cu 8-bit, am câștigat nu știu câte meciuri, direct am deschis primul Brawl Box. Vai de mine, Crow! Frate! Crow! M-am speriat, cred că am zis că la ce am picat Crow, doamne, era aproape. Crow! Din asta nu putem nimic. V-am zis eu. Aici doar deci coins, energie și bonus. Aici tot la fel. Nu-i la fel aici. Acum la fel. Yay! Sperare! Bă, am 2 sperare. Dacă mi-a picat Rico, am uitat.
Haide, mă, da, uite. În ultimul să împice Brawler. Bă! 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 Nu vine să cred, bă! Ce tare! Să pice Leon. Uite, din al treilea, cred că pică Brawler. Dar n-are, bă, cum să pice, bă. N-are cum. Uite, din ultimul pică Brawler. Hai, 3, 2, 1 și... Mythic Brawler, bă, frate. Și știam eu pe cine iau. Am să duci noi meci. Bă, mergi. Da, hai să dăm un meci pe boți. Să-mi iau și eu... Și... da. Să dau actualizare la... Tara. Nu știu, mi-mi place chiar foarte mult Tara. Hai, 3, 2, 1 și... Skin-ul cred că mi-a dat... Nu știu, dacă mi-a dat skin-ul... Cu ce bine. Da, mă, skin-ul. Nu are cum să nu-mi dea. Până la urmă... Așa e, pe bot. Mă duc și schimb. Bă, mă bate un bot. Ah! A, mă gândeam. Nu mă gândeam. Uite. Din al câtelea, pică Brawler. Din al 90-lea pică Brawler. Te rog! Ăsta pică! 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 Pică, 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 pică! Yay! Bă, nu! Nu știu. Eu cu Tara asta. Cu Tara e mai bună. Nu știu, îmi place mai mult Tara. Că... De când... Eu nu m-am jucat aproape deloc cu Tara. Aproape deloc! Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho ho ho. Bă, câți leoni sunt aici? Unul acolo, unul aici, unul acolo, unul aici, unul aici. Dar unde nu mai este leon? Uite, 2 leoni. Leon. Dați-mă mult ultimata lui Tara că... Spuneți-mi și mie, ultimata lui Tara nu-i tare. Al lui Leon ce să fie? Da, și al lui Leon e tare, dar... Pe Tara. Îmi place cum explodează. De data asta am făcut și o rank. Hai să mai deschidem. Ce nebunie ăsta. Mamă, ce m-am speriat că am scris de Brawler. Uite, te rog, legendarele. Sperar? Da, scap.
o să aud doar, dar asta lăsăm pe episodul următor. Da. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Sara împreună cu Slădus Gaming. Mă rog, eu am fost Slădus Gaming și ne revedem data viitoare la alt episod din Brawl Stars sau Nulls. Pa, pa! Pa, pa, gamer și gamerițe!